Zic ceva, ai o filmare sau nu? Nu, n-am filmare pornită. Bun, atunci o să primești bani pentru giți. Ei! Deu-se păsindire, dar păsindire, cu nevasta lângă mine, cu nevasta lângă mine. Deu-se păsindire, dar păsindire, cu nevasta lângă mine, cu nevasta lângă mine. Bate, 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 tarabara, e cu sistemul final în cara, e sistemul cel mai tare. Treaba lui. Hai, du-te, liber la farm. Te iubesc nevasta mea, dar te iubesc nevasta mea. Și nu te las toată viața, dar nu te las toată viața. Te iubesc nevasta mea, dar te iubesc nevasta mea. Și nu te las toată viața, dar nu te las toată viața. Una, Bate, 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 tarabara, două, cu sistemul liber.